1000 de lei. Nu dai 1000 de lei? Cine îmi dă 1000 de lei, vă rog frumos? Mulțumesc frumos! Cine îmi dă 1000 de lei și-l fac o tură prin oraș? Ladies and gentlemen, meine Damen und Herren, Mesdames und Messieurs, mine seama Comba! Bine ați venit la cel mai tare parc de distracții teatrale din univers! În seara aceasta avem magii, babe vrăjitoare, câini zburători, salturi mortale, umor și distracție, povești de dragoste și de viață, aventură, fantezie, acțiune, supereroi în premieră mondială în România, în Europa și America de Nord. În această seară avem numai puțin de 18 spectacole pentru dumneavoastră și dumneavoastră vă puteți alege ce vreți să vedeți. Avem 5 spații la dispoziția dumneavoastră și ele sunt marcate pe această hartă. Sunt 4 ture, între ele câte o pauză de 5 minute. Această pauză nu este o pauză de bufet sau o pauză de țigară. În aceste pauze vă puteți schimba spațiul. Ca la multiplex. Sau ca la mall. Sau, bineînțeles, puteți rămâne în spațiul în care sunteți. Cu fiecare tură vă așteaptă un alt spectacol. Tura 5, doamnelor și domnilor, sau tura secretă, este o ultimă mare surpriză pentru fiecare. Doamnelor și domnilor, avem spații în care locurile sunt limitate. De exemplu, la Cortul Viselor, în fiecare tură avem doar un singur loc. Doamnelor și domnilor, declar deschisă tura 1. Mă minți în față, n-ai făcut nimic? Bă, Titi, mâine avem premieră, mă. Vine primarul, vine prefectul, tot pe DSR-ul, mă. Și tu îmi zici mie că n-ai mutat nicio lumină? Doamne, Dorule, ele nu s-au mutat de când sunt eu aici. Dorule, hai, gata, să dăm nu. Băi, să ceam. Ce-ai căutat, mă, la București? Eu la București? Da. Cine ți-a zis ție, domn Peria? Uite asta. Ce știa, mă, Dorule, fate? Eu ți-am zis că mă gândesc să mă duc să faci figurație, mă, la figurație, mă, să mă gândesc, Dorule. Am stat frumos la hotel, am învățat textul. Sunt actori în țara asta care și-ar dat un adrept să-l joace pe Ceaușescu. Mai ales aici, în orașul în care a fost omorât. Ziceam doar așa că nu-i cazul să intrăm prea mult în detalii, că oamenii oricum vin la teatru ca să se râdă. Nu, îți spun decât în față mării adunări naționale! Uite, vezi, râde! Râde ca proasta, mă, doamne! Râde ca proasta că noi nu facem comedii! Facem teatru! La ora dumneavoastră se iubărăsat. În 10 minute de ce? Congres pe deseară, mă. Știi, uite ce faci! Lași mine exact așa cum sunt! Alexandra, dar jucăm convenția, totul la vedere. După care, Titi, blochezi ușile și mi-a dat și cheia. Nu mai este nimeni de aici până nu terminăm. I-am spus Alexandrei că am schimbat deja finalul bun, schimbăm și începutul și schimbăm și titlul. Piesa noastră se numește acum, eu l-am împușcat pe Nicolae Ceaușescu. No. Ba da! Ați auzit de Ion Boieru? Nu! El a condus plutonul de execuție. Numai că legenda spune că în decembrie n-a mai așteptat, s-a apropiat de Ceaușești și a tras două încărcătoare în mine. Un mare dragul se introduce pe Boieru, personajul principal, într-o piesă despre Ceaușești. Exact, Dane! Teatru neconvențional. Depășim așteptările publicului. Numele meu e Ion Boieru. Capitan Ion Boieru. Eu l-am împușcat pe Nicolae Ceaușescu. Se întâmpla în ziua sfântă de Crăciun a anului 1989, ziua în care am schimbat istoria României. Să ceară textul! Nu îți spun decât în fața mării adunări naționale! Atât! Mulțumesc, tăiem restul! Târgoviște, anii 30, locul de salvare al lui Nicolae Ceaușescu. 50 de ani mai târziu, locul în care acesta avea să se întoarcă un plan măreț. Suntem în 1988. Haide să privim orașul! Românesc! Dacă privim orașul, Dane, mergem frumos la rampă dacă privim orașul, te rog! Mulțumesc!
după verdict, replica lui Săceanu în România. România va trăi în veci din veci. Toți trădători, oricât vor fi, va trăi România și poporul român liber, nu cu trădători. Mai bine lupta cu gloria divină decât să fii sclavi încă pe vechiul pământ. Nu-i voie! Nu-i voie! Leagă, mamă, ce ai! Nu ne legați! Leagă și pe aia! Nu ne legați! Împreună am luptat să murim împreună. Legea așa spune. Nu, drago, împreună. Mergem împreună. Ce e asta? Ce vrei să faci cu asta? Nu admit! Nu sunt de acord! Nu ne legați! Nu ne jigniți! Nu ne legați! Nu e voie să ne legați! M-am crescut ca o mamă! Îmi rupeți mâinile, măi copii, măi! Vă e frică de popor! Alo, măi băiatule, măi, că s-o apucă de el de vedeți, noi tocmai eram în mijlocul unei repetiții, domnule primar, pentru spectacolul de mâine, da. Cum adică ce spectacol? Eu l-am împușcat pe Nicolae Ceaușescu. Nu, domnule primar, nu eu l-am împușcat pe Nicolae Ceaușescu, personajul. Da, știu, e greu de explicat, e teatru. Ceaușescu a închis o epocă, domnule primar. Cum adică târgoviștenilor e rușine că l-au omorât pe Nicolae Ceaușescu? Dar eu nu vreau să spun că târgoviștenii l-au omorât pe Nicolae, doar târgoviștenii, nu. Vreau să spun că noi toți l-am omorât. Noi toți, nu doar târgoviștenii. Pocnesc din degete
Și eu din ce bani de alocație o să beau acum, a? Ajutor social? Indemnitate de copii? Iată că ajunsesem în acel moment definitoriu pentru cariera oricărui magician. Proba de foc. Și anume cine face cel mai rapid truc. Trucul pe care l-am ales eu era unul destul de simplu. Ca să am o șansă în fața clasicului, femeia tăiată în două cu fierăstrăul, în maxim 10 secunde am ales trucul numit spatul sticlei cu capul, urmat de cuțitul de bucătărie înfipt în piciorul de teac, urmat de fugitul de acasă. După dispariția copilăriei și a copiilor, reușisem acum cea mai mare magie din viața mea. Și să fac să dispară o casă întreagă. Ia zi, băiatul, îți face baba o obrajă, o obrajă de dragoste. Mama, tu aici? Viorel? Da. Dar ce cauți tu aici? Parcă te-am făcut să dispari în armată. E, m-am întors. E, m-am înțelat. Mama, nu vrei să vii la mine? În fiecare zi te văd pe aici pe stradă. Nu, n-aș vrea să vă deranjez, dai și tu o soție acum, nu. Păi, și rămâi așa pe stradă? Ei, pe stradă, nu vezi că am dita mai spectacolul de magie? Adică cerșești? Îmi pregătesc ultimul număr de magie. Și ce crezi, draga mea? E de dispariție definitivă. Am început cu lucruri mici. De exemplu, mă duc la o alimentară și aleg așa, la întâmplare, un păstârnac sau o cutie cu lapte, mă concentrez un pic și fac păstârnacul să dispară. Mă întorc acasă, mă duc la masa de bucătărie, mă concentrez din nou și... Ta-da! În această seară vor evolua pentru dumneavoastră, în ordinea numerelor de pe tricou, în poartă Mircea cel Bătrân, întemeietorul. Pe linia de fund, Vlad al doilea Dracul, celebru mai mult prin fiii lui, cum ar fi Vlad Țepeș, stâlpul ascuțit al apărării noastre, și Radu cel Frumos, primul gay român pomenit oficial. Piața rea a echipei este Radu cel Mare, cel care l-a adus în echipa Țării Românești pe Patriarhul Nifon cu un rezultat neprevăzut la acea vreme, blestemul orașului Târgoviște. La mijloc, autor al celebrelor învățături către fiul său Teodosie este... Neagobasab, care organizează întreaga apărare. Petru Cercel este cel care a înființat prima grădină zoologică din Europa, aici, la Târgoviște. El este mijlocaș dreapta la învăluire. Se spune că și el prefera compania bărbaților. Cu numărul 8, un star al istoriei românilor și capitanul echipei noastre, Mihai Viteazul, mintea limpede de la jumătatea terenului, care este la fel de celebru ca Hagi, probabil. Cu numărul 9, Matei Basarab, mijlocaș stânga de creație, este cel care a făcut trecerea de la scrierea slavonă la cea română. Iar în atac, Șerban Cantacuzino, cel care a introdus un element esențial în această țară, porumbul. Este un atacant retras util pentru centrări în fața porții. Și ultimul dintre titulari cu numărul 11, Constantin Brâncoveanu. Din păcate, el s-a decis să mute capitala la București, marcând un gol istoric. Dacă am privit totuși această echipă și am compara-o cu cea domnitorilor Moldovei, să spunem, e clar că țara românească ar fi în avantaj. E adevărat, și moldovenii au în echipa lor un Ștefan cel Mare, un Dimitrie Cantemir, dar în această seară voi veți putea să adresați orice întrebare despre viitor acestui prim fantastic 11 din lotul de 33 al domnitorilor Târgoviștei. Radu cel Frumos. Bun. Eu în acest moment voi închide cercul, o să vă rog să ne dăm mâinile și să ne concentrăm. Haideți să ne fixăm un punct în univers, un punct care va fi numai al nostru și spre care întreaga noastră concentrare va fi direcționată. Thank you.
Dumnezeule mare celestin. O eternitate într-o închisoare de femei cu niște femei. Voi intra la facultate la litere. Sigur că da. Și tot ce am găsit acolo a fost o căruță de aur prăfuită. Am luat-o în jos, prin tunel, spre curtea domnească și dintr-o dată ajung aici cu măriile voastre. Așa că nu pleacă nimeni din odaia asta până nu mi se returnează. De ce a fost mutat de capitala la București? Întrebările trebuie să fie dinspre viitor. Prin rect. Înainte să muriezi, că te vei preface domnitor din piatră, cer, pământ și te vei întoarce. Când te întoarci? Mă vezi? Luăm pe Petru Cercel. Mioara, sunt eu, George, ascultă-mă. Mioara, de mult încerc să iau legătura cu tine. Există o lume de dincolo din care te poți întoarce. E vorba despre fata noastră. Sunt câteva lucruri pe care vreau neapărat să le faci. În primul rând, Mioara, nu mai încuia în casă și dă-i bani de buzunar. În al doilea rând, nu mai exorciza. Nu sunt de acord cu așa. În al treilea rând, ai grijă să ajungă la o facultate până bucă. Ce mii de scuze. Câteodată spirite mai puternice se află în zonă și interferează cu ce facem noi. Brăcoveană. Așa. În contact. Pe vremea mea am început cu niște reforme destul de bunice. Atunci am dat drumul la prima autostradă. Bănuiesc că astăzi sunt sute. Turcii vă mai deranjează? Nu. Nu. Știam eu că poporul ăsta poate reuși. Bineînțeles, dacă ne ținem de treabă, eu am o vorbă, nimic fără muncă. Corect? O să-și îngace prietena mea telefonul săptămâna asta? Dacă o să te sune de mult, s-ar putea să fie nevoie. Vă mulțumesc foarte mult. Mă bucur că am putut să fiu ghid în lumea spiritelor. Și vă mai aștept. Și nu plăți fără autograf. Da, da. Eu nu cred neapărat în lucrurile astea, dar câteodată stai așa și te gândești că tot îmi vine în minte poveștile alea cu foștii proprietari. Păi soțul s-ar fi sinucis atunci, chiar în anul care a venit Mihaela Runceanu. Ce legătură are Mihaela Runceanu cu toată povestea asta? Ne? Multe, foarte multe. Păi se spunea atunci că soțul... Soțul ei? Nu, fostul proprietar. Ar fi avut o aventură cu ea, mă rog, și din cauza asta s-ar fi sinucis. Și știți ce e cel mai ciudat? Am tocmai la o emisiune pe romantică, care vorba de cântărețele astea din ziua de azi. Păi să fi răsucit domnul în mormânt, spiritul lui, adică și-a schimbat canalul. Nu
Pe cine mai fi astăzi ca Mihai la Luceanu? Loredana Groza nu prea cred. Simona, nu s-a întâmplat absolut nimic. Era telecomanda universală a vecinului. Nu e niciun spirit în casă. Și? Doamna Vasilache? Bine, mulțumesc frumos. V-ați împăcat? Poftim, dar când ne-am certat la păi, alaltă-i vecine când, mă rog, se auzeau lucruri. Ce lucruri se auzeau, doamna Popescu? Lucruri vecine. Lucruri. Mă rog, ziceam și eu așa. Acum că a scos și televizorul afară, cafeaua, nu prea v-am mai văzut. Nu m-ați mai văzut pe mine afară bând cafea, a? Nu anul ăsta. Și eu mai ies, mai cu rufe, mai vorbesc cu Laura. Ea iese de obicei mai mult. Nici pe ea n-am mai văzut în ultima vreme. Am tot ieșit, chiar acum câteva zile, când am găsit o grămadă de gunoi fix aici, lângă gard, de lângă dumneavoastră. Nu știu, doamnă. O fi fost prea lung drumul până la ghenă, nu știu, dar zis eu ceva, doamnă, am comentat eu ceva, adică aveam tot dreptul să zic, să comentez, dar cine a arătat, doamnă, mama, Mihaela Luceanu, e foarte posibil să nu fie gunoiul nimănui, nici al dumneavoastră și nici al nostru. Bineînțeles, dragă, că nu e al nostru, îl duc tot timpul afară. Știam eu, vecinii de sus, eu mă duc să vorbesc cu ei, că m-am săturat, bă, m-am săturat de atâtea acuzații. Bă, că sunt comunist, bă, că am ocupat terasa asta abuziv! Vorbeam despre cât de răi sunt dobit toți ăștia de vecini. Ai mei, ai noștri, adică ai... Bă, să arunci așa cu gunoi în casa da, omului, vecine, bă. Și eu ziceam că n-am mai văzut-o pe doamna Vasilache de ceva vreme. Și-aș fi vrut să-i cer niște făină. Făină? Vă aduc eu câte vreți. Dar ce? Doamna Vasilache nu e acasă? Cum să nu fie doamna acasă? Doarme. Că de-aia am ieșit pe terasă să mă trezesc. Doar mi-a dus să văd. Zic, vecine, nu spuneți dumneavoastră mie ce să fac, da? Eu nu vă spun dumneavoastră. Așa s-ar putea să fie și cadă acum casa aia. De fapt, își pără lucru, nu l-am văzut pe ceva vreme, dar nu stau vecine să comentez, eu îmi văd de treaba mea. Ia stați, doamnă. Ce vreți dumneavoastră să insinuați? Că eu mi-am omorât nevasta? Păi, vecine, dar nu vreau să insinuez nimic. Aveam o jucărie pentru ăla mic. Radu e în tabără, în spate. Îl trimiteți în tabără în străinătate? Aveți mare curaj, vecine, să vă lăsați copilul cu avionul, cu tot terorismul ăsta. Pe el și pe restul clasei lui. Vreți făina aia sau nu? Mă mai gândesc. Ce e, dragă? E prea multă libertate. Lăsați-i, domnule, să circule, domnule, că se poate. Ia uite, bă, nene, bă. Dar nu mai poate omul să-și trimită copilul în străinătate, că s-ar vecinii cu gura. Dar de ce-i trimiți copilul în străinătate? Uite așa, doamnă, că pot, că vreau să fie fericit și că-i mai ești. Eu vorbeam despre elevii mei de la Ienăchiță, turnesc în grup. E duminică, domnule. Duminica nu sunt ore. Și doamna Popescu, în caz că nu știați, duminica, oamenii sănătoși la cap, dorm mai mult, inclusiv nevastă mea. Eu ar fi trebuit să fiu de mult la pescuit, am întârziat deja. Îți pregătesc imediat. Simona, de ce aveam eu impresia că este vineri și am ore de la 12? Cine stai liniștit, ăsta e de jucărie, îi sperie zgomotul. Și în plus e foarte bun de ținută mașină. Nu știi niciodată când intri într-un bar și îți dă un descreierat cu o sticlă în cap sau de junghe de puțin. Nu credeți că oasele alea sunt cam mari? Ce-ați mâncat, băi, Irene? Un copil? Domnule Vasilache, ce fel de întrebări sunt astea? Chiar dumneavoastră a spus fiecare cu treaba lui, da? Și de unde știați de nevastă? Soția dumneavoastră? Da. Păi nu dormea? Nu. Că ne-am certat acum câteva zile. Dar n-am omorât-o, doamnă. Nu eu, cel puțin. Hai, dragă, în casă, că nu se mai poate trăi așa. Prea multă invidie, prea multă suspiciune, crește ce mănâncă omul. Eu dacă banii faci un grătar și uite ce vorbeți este. Păi dacă ați mâncat-o pe nevastă mea, ce pot eu să zic? Nimic, pentru că v-ați câmpi. Și de unde știu eu? Că pistolul ăla nu e adevărat, dar de unde știu? Pentru că ți-am spus eu, vecine, e de jucărie. Trage-mă, dacă e de jucărie, haide, trage-mă. Trage-mă. Stai! Stai! Criminalii! Omul!
nevastă mea și a fost foto. Thank you.
existau o sută de mii de oameni. Dar cum au plecat cu toții la Crăciun în Spania, au rămas doar câinii. Eu sunt doctorul. Așa. Adică un câine de știință. Și dacă vreți să știți, am toate, dar toate statisticile la zi. În ultimile 6 luni de zile, n-au mai ieșit niciun câine în Dârgoliște. Viu! Aolea, cine face? Bine, ar mai fi o posibilitate. Ce posibilitate? Eu lucrez la un proiect revoluționar. Am creat o rachetă care va duce câinii pe lună. Acolo o să facem o nouă colonie a câinilor din Târgoviște. Ce ziceți? Vă deprează? Nu, mulțumesc. Pe lună, ce drăguț! Sema, între a muri aici unde este oxigen și a muri pe lună unde nu este mâncare și nici oxigen, prefer aici cu drăguț. Aha! Se vor întoarce oare și vor dori să-și iau orașul înapoi. Și atunci, bate o execuție în masă. Aveți ocazia să deveniți eroi ai câinilor. Iar eu, un erou aș fi zeatorice. Doctore, de care trebuie, foarte frumoasă povestea asta primitare, dar îmi asum riscul de a mă toarce înapoi la București oricât de fi. Eu vreau să merg pe lună. Ok, și dacă o să nu vreau, trebuie să-mi gata să merg procedură. Ba, Sema. Treci printr-o fază, e lună plină, ți se pare ție romantic sau cum ai zis mai devreme, dar mâine nu se mai fie. O să-ți se facă dor și o să vrei să te întorci, dar nu o să poți să te mai întorci. Nu mi s-ar face dor dacă ar fi ceva cu mine care să o iubească. Să te ce? Să mă iubească, dragă, să țină la mine, vrea să fie cu mine. Ok, și dacă un doc german, eu n-am vrut să fie un doc german. Lasă, tu îmi faci la grupul tău, la oamenii tăi. Eu n-am văzut, vreau să am luat eu, până nu. Femeie. Din orice specie, din orice rasă, chiar și fără rasă, de ce trebuie să ne pună tot timpul în fața unor alegeri imposibile? Pentru că nu sunt alegeri imposibile, sunt alegeri extrem de posibile, pentru că e plin. Adică tot ceea ce e mai frumos pe lume este să te bucuri de libertate. Aha, libertatea de a fi sfârșiat în bucăți. Da, și asta. Să fii singur, numai al tău, nu depinzi de cineva. Să mor la fel de singur. Nu că să fac. Îți doresc mult succes. Eu m-am cărat să fiu sfârșiat. Da, drum bun. Rudolf, o să vină în 10 minute. Rudolf? Da, Rudolf. Rudolf, se va... Deci, tu vrei să testezi o rachetă. Și să mori împreună cu un doc german pe care îl cheamă Rudolf. Eu nu mai vorbesc cu tine. Știi ceva, doctore? O să mă urc în neurologia aia de rachetă. Da? Da, dar vreau cea mai mare colecție de gest din lume. Ca să mor ascult în clasice. Deci mergi cu mine, mă? Păi, măcar să aflu și eu ce înseamnă cuvântul ăla. Uite-mă, bine e atunci când doi vrei să-l gândesc și se întâmplă între ei așa o chestie magică. Și astfel am urcat cu Selma în rachetă. Și din fericire, testul a fost un reușit. Ha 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 ha! V-ați
speriat? V-ați speriat! Nu, vreau doar să vă spun că așa și imaginează oamenii că aș fi. Din ficțiuni. Din film. Numai și numai minciuni. Vreți? Vă rog. Insist. E foarte bun. Uitați pe partea asta pe care n-am băut. Știu eu pe cineva în Sârbi. Poate cel mai bun suc de roșii din lume, natural, fără euri, fără chimicale. Ați crezut că e sânge? Nu, nu beau nici sânge de liliac, nici de șobolan. Nici nu mă transform în liliac sau în lup. Ăștia nici nu sunt adevărați. Mi-a făcut cineva de la teatru de păpuși. Dar eu vreau să mint pe nimeni, domnișoară. Nu că n-aș fi Dracula. Dar de ce să vă mint că am colți când de fapt nu am? Puteți să terminați sucul. Eu cred că am să trec pe apă. Păi, domnișoară, eu sunt aici aproape de când există orașul ăsta. Și nu! Nu sunt Vlad Țepeș. Nu! Ăla a fost vorba. Și el a murit. Bănuiesc că știți și povestea cu irlandezul ăla care a scris cartea aia. Știți? Păi ăla, domnișoară, ăla nici nu s-a oboțit să vină până în Târgoviște să mă cunoască pe mine. S-a dus pe la Bran, pe la Brașov, s-a rătăcit printr-o pădure pe acolo. Păi pe Discovery Channel spun că Bran e castelul meu. Cred că am băut o singură dată acolo. Uitați, singurul adevăr care se spune despre mine e că n-am murit. A. Și că îmi plac femeile frumoase. Da, cui nu-i plac. De fapt, așa și trebuia să mor în prima instanță. Vă dați seama, eram și eu tânăr. Aveam 26 de ani, 628 ca acum. Și m-a culcat cu nevastă unui boier de pe aici. Ăla ne-a prins și a băgat paloșul în mine. M-au lucrat la groapa comună. Și aici începe partea interesantă. A doua zi, dimineață, m-am trezit, bine mersi. Când au văzut că am dispărut, oamenii au început să vorbească. Că ea ca necuratul s-a sculat din morți. Na, ca oamenii. Era orașul mic. Chiar dacă pe vremea aia aici era capitală, aveam câteva mii de locuitori. În vreo două săptămâni s-a dus vestea în toată țara românească. În Transilvania, în Moldova chiar. Păi dacă a doua zi m-am dus să văd pe mama. Și când m-a văzut mama, cu gaura aia de paloș în piept, m-a dat afară din casă. Păi am încercat să-i explic. Mama, stai puțin, sunt eu, Vlad, fiul tău. Crede și confuzia. Pe mine mă cheamă tot Vlad ca și pe vorbe. Na, era un nume comun pe vremea aia. Dar mama nici să n-audă. Ești de curat, nu mai ești fiul meu! Și arunca și ea cu un pumnal în mine care mi s-a înfipt exact în gât aici. Eu n-am murit. Dar nici n-am putut să vorbesc vreo două zile. Să știți că nu e foarte plăcut să fii înjunghiat de propria mamă. Care mai crede și că e Satan. Au, Satan. Și ce e cu Satana asta, domne? Ce e cu Satana asta, domne? Eu nu m-am întâlnit niciodată cu el. Sau cu ea. Iarăși o invenție. Mă rog, ceea ce este totuși adevărat este partea cu întunericul. Că m-aș topi sau ceva de genul ăsta. Dar mă doare îngrozitor capul când ies și chiar nu mă pot uita la soare. Bine, de când s-au inventat ochelarii de soare, îi port. Atunci când trebuie să ies, mai plătesc facturile. Dar, oricum, prefer să stau în casă. Și nu într-un sicriu. În claustrofob. Am aflat asta în secolul 20. Vedeți? Asta înseamnă vampir pentru mine. Un amant perfect. Și ăsta sunt eu. Iau dacă notația urâtă ceilalți bărbați de invidie. Păi ce credeți, domnișoară, că l-a inspirat pe Ion Helia de Rădulescu? Deși, sincer, unul din prietenii mei cei mai buni a fost Mihai. Tot un poet. Păi n-ar fi scris el Luceafărul în veci, domnișoară. Am și jucat cu Mihai prin țară. Am băut cu el cot la cot. Știți dumneavoastră ce cot la cot? Și băiatul ăsta era tare deștept. Ăsta mi-a scris povestea ca la carte. El a înțeles, domnul. El a înțeles. Nemuritor și rece. Păi Bram Stoker a jucat la pitici pe lângă Mihai. Și despre asta era vorba, despre sufletul unui romantic, nu un bătrân care bea sânge și se transformă în liliac, să fim serioși. Era vorba despre dragoste.
Ah, păi când am citit Don Juan de Marco, păi atunci am zis așa da, domne. Așa da, asta este mult mai aproape de mine. Și de adevăr. Dar nu am iubit doar. Am și luptat. Așa erau vremuri. Am luptat în războaie, că mă luau. Mă luau. Deși mă luptam doar noapte. Dar când a apărut explozibilul, încercam să mă feresc de obuze și alte explozii. Am fost o dată făcut bucăți. Bucăți, bucăți. Și a durat vreo 2 săptămâni să-mi crească la loc mâinile și picioarele. Și credeți-mă, dacă băgați parul ăla în mine, sau îmi trageți un glonț în cap, doare ca dracu. Și doare că nu mă fac bine. Așa că încerc să evit să intru în altercații pe cât se poate. Bine, nu e o problemă dacă îmi băgați parul ăla în inimă, cum vă arată prin filmele alea. Nici cu apa sfințită n-am treabă. Mă gândi la un pic și atât. Ehe, aș vrea eu să pot muri. Dacă mă îndrăgosteam de cineva, dacă îmi făceam prieteni. La un moment dat aveau prostul obicei să moară. Și credeți-mă, și asta doare ca dracu. Femeile nu mai sunt ce au fost. Păi am avut eu o nevastă pe la 1500 și ceva. Ha, Ileanca! Ce femeie, domne, ce? Păi aia femeie adevărată, curajoasă, cu poftă de viață. Păi când mă uit la astea, sfirijite, simandicoase, pline de complexe, unele și întreținute pe deasupra. Îmi vine să râd și să plâng în același timp. Umplu ecranele televizoarelor degeaba, domnișoară. Păi Ileanca! Ileanca ar fi fost cel mai mare superstar azi. N-avea nevoie de niciun machiaj, de niciun silicon din ăla, de nimic. Totul era natural. Și ce naturalețe. Da, pe Ileanca aș fi vrut să o păstrez cu mine. Bine. Frumusețea se pare că n-a murit. Există femei extrem de frumoase și astăzi. Dar așa, în general, s-au degradat oamenii. Păi azi ies pe stradă și ce văd? Oameni aplecați, abătuți, negricioși, meschini și mai ales nepoliticoși. Păi nu era așa. Nu era așa. Și o să zic că unii că-s rasist, dar e ceva genetic. Și comuniștii au vina lor. Că ei n-au amestecat și mai tare. Au adus țiganii, au adus moldovenii. Ehe! Dar nici după Revoluție nu mi-e rușine. Greu. Foarte greu. Păi mi-au dat un apartament amărât aici, în Alea Trandafirilor. Dita mai veteranul de război. În fin. A trecut Revoluția, a venit capitalismul. Acum, sincer, între noi fie vorba. Revoluția asta a fost floare la ureche pe lângă aia 1948. Da, oricum, nu mai contează. Acum mi-e și rușine să mă văd cu vecini. Toți au îmbătrânit. Când ies afară, port un fular, așa să zică că sunt bolnav. Mă prefac că mă dor picioarele. Nu e ușor. Nu e ușor deloc. Mai ies noaptea prin cluburi, prin baruri. Dar mă cam dezamăgește și viața de noapte acum. Tinerii sunt blazați. Mai erau ca romantici, domnișoare. Am fost și prin București, așa acolo e tristețe. Am încercat și drogurile. N-ajută nimic. România asta și Târgoviștea asta sunt într-un mare impas, domnișoară. Și eu văd asta cel mai bine. Pentru că am termen de comparație, domnișoară. Și ca banii tare. Mai ales că nu pot munci în timpul zilei. După 90 n-am putut să mă angajez nicăieri în afară de pasnic de noapte. Nu știu ce să mă fac, domnișoară. În curând, în alte, voi împlini 110 ani și cred că o să-mi cam taie pensia de tot. Și tare mă tem că o să-mi ia și casa. Vă dați seama, dacă mă declară mort, a terminat. Trebuie neapărat să-mi fac acte noi. Un certificat de naștere nou, dar m-am prins târziu. Știți, ca să-mi pot lăsa moștenire în casă. Bine, până fac iar 18 ani și devin major, poate să-mi iau ăștia de la imobiliare de 18 ani până atunci. Da. La un moment dat am avut copii. 3. Dar ei nu au moștenire genetic și au murit. Dar atunci n-am mai făcut niciodată copii, nu e foarte ușor. De asta am și ajuns aici la teatru, de fapt, că m-am gândit. E singurul loc unde mai poți face un ban cinstit. Că nu vreau să mă apuc să dau în cap oamenilor, n-am făcut asta niciodată. Păi, domnișoară, sunt cel mai experimentat actor pe care ar putea să-l aibă acest teatru, joc din 1786. Cunosc toate tehnicile de actorie. Și cu toate astea, când am ajuns aici la teatru să dau audiție, să propun povestea mea, adică să fac un spectacol din asta, directorul a început să râdă.
rog, era fostul director, nu ăsta de acum. Și nu s-a oprit până n-am luat un cuțit de pe masă și mi-a mufit în inimă să vadă că nu mor. Nu m-ar fi crezut neam. Dar nici după ce m-a crezut n-a fost mai ușor. Păi îmi zice, Vlade, ce pot să fac eu cu dumneavoastră? La repetiții în timpul zilei nu veniți, la întâlnirile cu regizorii de dimineață nu o să veniți, cum să vă folosesc? Păi uite așa! Uite așa, că ai cea mai bună poveste fix la tine în teatru. Dacă ar ști ăștia de la Hollywood, domnișoară, aș fi milionar. În dolari. Am și o idee pentru oraș. Noul Dracula Park, să vă arăt. Uitați, luați dumneavoastră asta, eu mai am. Și, vă rog tare mult, eu nu pot ieși în timpul zilei, dar poate mă puteți ajuta dumneavoastră să le spuneți și celorlalți oameni că există în oraș adevăratul Dracula și are o idee, parcul ăsta. Eu am făcut și o cauză pe Facebook. Și o petiție, online. Dacă strâng 50.000 de semnături, ajunge la Consiliul Local. Poate chiar la guvern, da. Noaptea nu lucrează nimeni la guvern. Mă rog, nici ziua, da. Oricum, eu vă mulțumesc tare mult și dacă vedeți un autograf de la Dracula, cu mare plăcere. Este doar 10 lei. Și dacă vreți să mă îmbrățișați, nicio problemă. Asta o să fie o regulă și la Dracula Park. A, și încă ceva. În sensul de iubire generală de oameni. Vă mulțumesc tare mult!